de citit. Sunt bune, ajută. Serios, ai carte, ai parte. Tananana, serios, foarte serios că ai carte și ai parte. Ascultători ai Tananana, i carte, i parte. Ne apropiem cu pași repezi de final de emisiuni și de sezon, pentru că se închide sezonul cu emisiunile și anunț că ultima emisiune Ai carte, ai parte este pe 13 iunie. Mâine seară suntem la Books and Wine, la Lente în București, iar pe 25 mai avem club de lectură tot la Lente și vom continua cluburile de lectură în fiecare lună. Vă invit să dați un follow pe contul de Instagram I carte, i parte, astfel încât să fiți la curent cu informațiile în timp util. Iar acum vă invit la o poveste cu mai multe povești. În general, invitații în emisiune, așa cum știți, de mai bine de 2 ani, sunt ori scriitori, ori actori, ori pur și simplu persoane care iubesc cărțile și cititul. Și invitata mea din această seară este o cititoare de filozofie, de beletristică, de psihologie, a participat la maratoane de alergat în România și în afara țării. În același timp este antreprenoare. Și pentru că am primit recent această întrebare retorică, sau nu neapărat o întrebare, ce deșteaptă este femeia asta și este doar o simplă coafeză. Dar să aflăm, stimabili ascultători, mai multe de la Amelia Șerban. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara! Mesajele voastre, celor care sunteți cu noi, nu uitați, pe WhatsApp ne puteți scrie la 0722 30 4000. Sper că sunteți cu voi aici și cu voi și noi cu noi și noi tot cu voi. Amelia, o să te rog să stai așa aproape cum te-am învățat înainte de a intra live. Înainte să povestim despre ce am menționat mai devreme așa în introducere, zi-ne în primul rând cum ai descoperit pasiunea pentru filozofie și literatură și cum au influențat acestea parcursul tău în viață. În primul rând am început să citesc povești nemuritoare. Ca toți noi, ceilalți, cu basmele lui Spirescu. Da. Apoi am trecut spre Legendele Olimpului. Am ajuns chiar și la Sidney Sheldon. Așa. Sandra Brown. Adică din astea, ca toată lumea. N-am ratat nimic. Normal. Așa, într-adevăr. Și acum, în următoarea propoziție, după ce a spus-o pe Sandra Brown, vine și ne spune despre Platon și Socrate. Continuați, vă rog. Da. La Platon am ajuns puțin mai târziu. Pot să spun că mi-a plăcut dintotdeauna literatura. Mi-a plăcut poezia, în primul rând. Îmi plăcea foarte mult când eram copil să mă joc de-a doamna învățătoare și îmi plăcea să învăț pe cei mai mici ca mine din curte, decât mine, diverse poezii. Că tu le învățai așa pe de rost, nu? Puteai, da, adică să le memorezi. Aveam și cred că am și acum o memorie destul de bună și îmi plăcea poezia, poetul meu preferat fiind Ion Minulescu. Și al meu. Ți-am mai zis asta? Că și al meu cred că ți-am mai zis, la câte vorbim noi despre cărți săptămânal. Și mai apoi am ales un liceu umanist în Baia Mare, Mihai Eminescu. Am ales profilul istorie-sociologie. De ce? Pentru că mă visam că într-o zi voi fi doamna polițistă care voi face dreptate, dar cred că m-am uitat. În politică, Amelia, trebuia să te duci să faci... Să nu vorbim despre asta acum, în perioada alegerilor, cine știe ce se interpretează aici. Din păcate, mi-e un pic greu să mint. Așa. Da. Și mai târziu... nu știu, cred că în paralel eram tot timpul atrasă de partea asta beauty și nu numai de păr, ci eram atrasă și de partea de make-up. Nu știu, la un moment dat, pentru că destul de târziu am avut televiziune prin cablu, la un moment dat a apărut Fashion TV și mă uitam ore în șir, am început să studiez mari creatori și am început să fiu foarte atrasă de partea aceasta beauty. Apoi, în timpul liceului, chiar am făcut un curs de stil, clasă și eleganță. Stai, că ajungem la toate. Du-mă din nou la pasiunea de filozofie, că ai zis că nu le-ai cu politica, dar văd că m-ai luat... Îți spun pentru că știu că se vor lega, în paralel. Au mers în paralel și oarecum, inclusiv sportul, pentru că am fost sportivă de performanță, mi s-a părut extrem de greu pentru că acasă pretențiile erau foarte mari pe partea de școală, dar și pe partea de sport.
Odată ce mama mea a auzit că voi fi o sportivă de viitor, o mare gimnastă, mama mea a devenit extrem de exigentă și totodată nu mi-a permis nici să las cu școala mai moale, să fiu mai, mai atentă la sport. Adică au mers în paralel. Pe atunci, fiind copil, mi-a fost foarte greu să înțeleg și pot să spun că în momentul în care m-am dus spre 5-8, am început să devin un pic răzvrătită, pentru că eram sătulă de atâta disciplină, de atâta perfecțiune, adică la sport trebuia să fiu impecabilă, la școală impecabilă. Îmi doream să fiu și atunci n-ai mai vrut nici sport, n-ai mai vrut nici cărți, nici nimic. Da, nici nimic. Pur și simplu... Ai fugit de acasă? Nu, n-am fugit de acasă. M-am abținut cu greu. Dar în momentul în care am ajuns la liceu, să spunem că în clasa 9 am spus gata, acum o să învăț. M-a ținut puțin și mi-a fost foarte greu să înțeleg profesorul de română care mi dicta comentariile dintr-o cărticică mică. Și atunci... Comentariile cui? Comentariile tuturor operelor literare studiate în liceu. Mi se părea atât de, neplăcut ca profesor de română. Eu percepeam să-mi prezint fiecare operă așa ca pe o poveste, să mă atragi în opera respectivă. Și atunci am hotărât că gata, e momentul să citesc eu și am început să citesc. Bineînțeles, ca și acum, când copiii nu sunt încurajați să aibă propriile păreri, așa am pățit și eu. Adică mi se părea că eram taxată, niciodată nu aveam note prea mari pentru că făceam pe loc comentariile, pentru că descrierile și caracterizarea personajelor tot așa. Și nu... Păi și cum treceai clasa? Nu te... că ai zis că te taxau. M-a taxat domnul profesor de română, m-a taxat și atât de tare m-am plictisit în orele dânsului. Și că n-ai mai vrut deloc. Deloc și mi-aduc aminte că într-una dintre ore, descoperisem eu cum se pictează un Mickey Mouse. Foarte interesant și în spatele caietului de limba română, în timp ce domnul profesor dicta un comentariu de micuța cărticică pe care nu o să o uit niciodată, m-a observat că nu scriu, că nu sunt și bineînțeles a venit și mi-a luat caietul și a arătat că uitați ce face colega dumneavoastră. Bine, acum... Da, așa vorbeau profesorii cu noi, dumneavoastră. Acum stau așa să mă gândesc că dacă ar fi să-i dau un răspuns, i-aș spune doar dacă îi place, dacă i-a plăcut cum i-a ieșit Mickey Mouse. Da. Păi la câte comentarii făceai în zona de lectură și eseuri sau ce vă dădea la școală? N-ai putut să-i zici asta? Cu desenul? Nu, adică mi se pare chiar mică replica față de ceea ce îi spunea el, că practic îi contraziceai studiile prin comentariile tale. Atunci nu erau copii, cum astăzi sunt numiți cool sau tupeiști. Atunci, exista un alt respect față de profesori. Eu cel puțin nu am îndrăznit să comentez. Mai puțin partea cu lectura, că ai zis că totuși aveai comentarii. Că de aici am plecat. Da. Îmi plăcea foarte mult. În momentul când dădeam teză la limba română, eu nu învățam nimic. Adică nici măcar nu scriam la orele de română. Mi se părea firesc să citesc opera. Am citit tot și... îți extrageai? Singură. Adică notele, într-adevăr, erau foarte mici. Acum nu știu, pentru că nu învățam acele comentarii dictate sau pentru că nu înțelegeai bine? Da, poate. Exact, nu aveam aceeași părere. Da, mai amintești vreo operă din asta, de la școală? Da, mi-aduc aminte. Pe care aveai comentarii absurde din punctul de vedere al profesorului? Nu știu, chiar așa nu mi-aduc aminte, dar la teze știu că nu mă scotea din 5 sau din 6. Adică ăsta era maximul. Așa că... Bine, și cărțile sau autorii care au avut așa un mai mare impact în viața ta de-a lungul timpului? În primul rând, deschizător și dacă tu m-ai întrebat de filozofie, cartea care m-a ajutat și m-a îndreptat spre filozofie a fost Irving Yalom, Soluția Schopenhauer.
Am ajuns la această carte pentru că mai întâi aveam și am și la ora asta, cred că 100 de DC-uri pe minut, cel puțin. Am luat Irving Yalom, Soluția Schopenhauer, pentru tot așa. E o poveste a unui psihoterapeut, un grup, și am citit-o ca, nu știu, ca pe o soluție din punct de vedere psihologic. Doar că acolo l-am descoperit pe Schopenhauer, viața lui prezentată în paralel. Și bine, dar nu ți-a răspuns la toate DC-urile vieții? Nu, drept urmare că ai zis că încă le ai pe minut. Da, deci le am pentru că apar în permanență chestii noi. La un moment dat era foarte multă trimitere spre Platon și spre Upanishade. Și am zis, ok, când voi termina această carte, vreau să citesc Platon. Doar că mai întâi am ales să citesc Upanishadele, iar mai apoi Platon. Pot să spun că 3 luni de zile cât am citit opera lui Platon, cred că a fost una dintre cele mai frumoase perioade și călătorii, nu știu, alături de, exact, cred că am mai spus, Socrate mi-a devenit așa ca un prieten foarte bun. Nu știu. Frumoasă, dar și tristă, că ai zis că ai plâns în timp ce citeai operele. Am plâns pentru că cred că cea mai mare rană a mea este rana nedreptății și la fel, acolo am reîntâlnit-o, mi s-a părut așa nedrept ca un om atât de, nu știu, care cu atâtea principii, cu atâta etică și morală, mi s-a părut, nu știu, nu mi s-a părut firesc să fie condamnat, să-i se dea să bea cucut, adică, nu știu, mi se părea, până la urmă și astăzi tot așa se întâmplă. Asta voiam să zic și, de fapt, cu cât ești mai drept și mai cult și mai cultivat, nu neapărat că ai chiar toate beneficiile din lume și ești scutit de multe nedreptăți. Ba dimpotrivă, pentru că e foarte greu, nu știu, e foarte greu să fii un om bun și e foarte la îndemână oricui să faci rău sau să, nu știu, să faci lucrurile așa cum îți vin. Așa, ca fără să gândești, fără să analizezi un pic ce simte, ce gândește celălalt, să fii empatic. Păi de unde asta? Chiar cred că ți-am zis la un moment dat că citeam o carte, Cum să fii prost. Deci la un moment dat, așa, nu știu, eram de revoltată încât am spus, asta va fi cartea pe care o să o citesc, Cum să fii prost. Mi-am dorit să învăț să fii prost, dar într-adevăr și să fii prost îți trebuie un gram de minte. Adică... Te-a ajutat totuși cartea asta, Cum să fii prost? Probabil pe moment m-a relaxat, după care am redevenit la, nu știu, la ceea ce sunt eu până la urmă. Încercam să-mi aduc aminte cine a scris-o, Cum să fii prost, sau M-am hotărât să devin prost. Cred că asta, nu știu dacă exact, a trecut foarte mult timp de când am citit-o. Știu că eram într-o mini-vacanță la mare. Așa, Martin Page. Uite că nu mai știam. Știam și coperta cum arată, cu punga aia de hârtie pe cap, dar nu mai știam autorul și titlul exact, concret. Așa, cititoare înrăită și de aici te-ai dus și spre antreprenoriat în domeniul hairstyle. Ajungem și povestim mai multe pe parcursul emisiunii, dar mie mi s-a părut interesant când am ajuns la tine conceptul ăsta inedit. Nu sunt foarte multe persoane care să aibă un business, să aibă o afacere despre care mi-ai zis că în 20 de ani o să reușești să scoți investiția, deci n-ai făcut-o pentru bani, ai făcut-o din dragoste pentru munca ta și meseria ta, dar cred că ești printre puținele persoane hairstylist care are și o bibliotecă în salon și le oferă clienților cărți pe care să le iei acasă. Ce te-a inspirat să integrezi biblioteca în acest salon? A fost și ca o strategie, așa, a fost adică cum ai gândit-o? În primul rând, că îți spuneam că cărțile mele preferate sunt biografiile. M-au inspirat foarte mult, pentru că asta este ceea ce am descoperit în biografii, că pentru a reuși este nevoie să fii diferit. Suntem unici, dar de multe ori, uite, vezi, spunem, mă inspiră X, mă inspiră Y, dar cred că termenul acesta este uneori foarte prost înțeles. Pentru că a mă inspira nu înseamnă a copia.
ci am mă inspira și al face, ok, admir un om foarte bine, mă inspir, iau de la el ceea ce mi se potrivește, dar îl fac în modul meu. Pentru mine, de aceea se și numește story. Pentru mine, de fiecare dată când o clientă pășește în salonul meu, îmi place să-i ascult povestea. Nu pot, când aleg un look pentru o clientă, sunt foarte atentă cine este, modul de a fi și poate chiar și puțin din punct de vedere emoțional cum este. Și atunci, în momentul în care aleg o culoare, o tunsoare, încerc să mulez pe ceea ce este persoana respectivă. Bineînțeles, punând și puțin din ceea ce am eu. Spun că în fiecare culoare pun o parte din sufletul meu. Mă întreba... Se vede? Nu ne vede nimeni acum că nu suntem live, dar pe Instagram se vede la mine culoarea părului meu. Ai pus aici o bucată din suflet de la tine. Auzi, dar știi ce ar fi mișto? Să te iei după coperta cărților. Te duci la bibliotecă, scoți o copertă. Ce mișto e culoarea asta. Ce ar fi să o pun pe această clientă? Am avut o clientuță și era o mare iubitoare de parfumuri și venea cu un parfum, avea o colecție de parfumuri, venea cu un parfum, îmi dădea parfumul să-l miros și așa alegeam coafura. Da. Frumos, interesant și asta. Bine, și știi ce sunt curioasă mai degrabă? Dacă a impactat, dacă a ajutat, dacă clientele tale, când intră în salon, se opresc asupra bibliotecii și au o carte când stau și așteaptă pe canapea, poate până le preiei, și dacă sunt interesate într-adevăr de acele cărți. Știi că se spune că vin spre noi exact persoanele potrivite nouă. Așa și este, doar că aceste persoane, ca să vină spre noi, este nevoie mai întâi ca noi să fim deschiși și să, nu știu, să vibrăm, să transmitem aceste emoții și să credem din tot sufletul în ceea ce facem, pentru că devenim ceea ce gândim. Nu spun că a fost ușor, pentru că la început aveam momente în care mi se părea gata, stop. Cred că am avut de multe ori momente în care am spus gata, mă opresc, nu o să funcționeze, pentru că este o nișă destul de greu de abordat, pentru că eu spun așa, frumusețe din interior spre exterior. Și atunci când interiorul este foarte bine îngrijit, să spunem, sufletul și mintea, nevoia de a pune pe exterior diverse lucruri, cum ar fi gene, unghii și tot ce ține de domeniul beauty, nu mai este atât de mare. Pe când există niște lipsuri interioare în suflet și în minte, apare această nevoie de a pune pe partea exterioară accent. E ca și cum am încercat să găsim un echilibru, dar nu e neapărat un echilibru. Asta este problema și atunci, bineînțeles, eu când am intrat în domeniu auzeam foarte des Welcome to the jungle. Mi-a fost greu la început să înțeleg de ce, dar mai târziu am înțeles că e o bătălie pentru clienți. Mie mi-este puțin greu să fac acest lucru pentru că, în primul rând, pentru că sunt ardeleancă și nu înțeleg, eu cred că este loc pentru toată lumea pe acest pământ și cred că ce este pentru mine va veni la mine exact în momentul potrivit și nu este nevoie să dau nimănui în cap și nici să denigrez pe nimeni pentru a avea eu clienți. Nu. Păi n-ai nevoie, că e destul de plin acolo la tine. Da, nu a fost la început chiar așa, dar pentru că eu am pornit de la zero, pentru că am avut o pauză de 6 ani de zile, am mers spre sport, Vorbim și despre sport în partea a doua a emisiunii. Să știi că au trecut deja 20 de minute din această emisiune și ne întoarcem într-un minut cât durează următoarea melodie La tine acasă. Nu la mine, nu la voi, așa se numește melodia. Bine ați venit aici la Ai Carte, Ai Parte. Ascultăm acum.
Și ne întoarcem. Ai carte și ai parte cu Roxana Brănișteanu. Cu Roxana Brănișteanu și... Și ne-am întors. Ceva s-a întâmplat din nou aici la butoane. Roxana Brănișteanu, cum spunea jingle-ul de mai devreme, și Amelia Șerban este alături de mine. Ce s-a întâmplat, domnule, aici? Povesteam diverse, cum voia Amelia să sară gardul la maraton. Ne întoarcem, Amelia Șerban, o simplă coafeză, să citez, așa cum am menționat în emisiune, a zis o persoană din activitatea online din Ai Carte, Ai Parte, dar menționez că mesajul nu a vrut să fie unul răutăcios la adresa ta, Amelia, pentru că am vorbit cu acea persoană și mi-a zis că este mai degrabă de admirație pentru tine, pentru evoluție, pentru felul în care alegi să-ți trăiești viața și să duci așa lucrurile într-o armonie. O să-ți spun o chestie legată, nu m-am simțit jignită. De ce? Pentru că eu sunt conștientă de domeniul în care sunt și nu e prima dată. Și cunoști nișa și că, da, de fapt, adică pe de o parte... Are dreptate, doamna, îmi pare rău să o spun și nu vreau să-mi jignesc colegii. Am fost și trainer un an de zile și chiar și pentru a fi trainer ai nevoie de studii superioare și, sincer, sunt un fel de studii superioare doar pentru a obține diploma și cam atât. Adică nu înseamnă că, având studii superioare, acele persoane au și educația sau o exprimare corectă sau chiar am avut un exemplu lângă mine la un moment dat. Și asta nu înseamnă că ești un pedagog bun, faptul că ai bifat o facultate și că ai primit la un moment dat o diplomă. Adică ține mai mult de partea de psihologie, pentru că știm că atunci când studiem acel modul de pedagogie, se face și psihologia copilului, educație permanentă, da. Și multe altele. Și nu e neapărat gata, ai primit diploma, ai studii superioare, wow! Și de asta spun, iar restul îmi pare rău, dar foarte mulți aleg această meserie, un fel de nu-mi place școala, mă duc să mă fac hairstylist pentru că oricum toată lumea se tunde, toată lumea se vopsește, ce mai contează. Însă o să spun un lucru, pentru a fi un hairstylist diferit, ca să nu spun bun, în primul rând eu, după aproape 16 ani de meserie, o să spun un lucru, culoarea se simte. Culoarea, poți să înveți niște reguli de colorimetrie, dar dacă nu simți culoarea, nu ai cum să o faci. Adică poți să faci, ok, amesteci două tuburi, știi regulile principale din colorimetrie și cam atât. Dar nu o să fii niciodată nimic diferit sau special. Apropo de asta, îmi spunea la un moment dat o clientuță, îmi scria că culorile mele au o eleganță aparte. Nu știu, n-am putut să-i răspund că nu e neapărat vorba de eleganță, ci cred că este o parte din sufletul meu acolo. Asta înseamnă pasiune. Eu asta o spun poate cu lipsă de modestie, dar înseamnă o pasiune și mi-aduc aminte când am învățat partea de colorimetrie, că am avut un vis într-o noapte, era nevoie să scot un portocaliu din păr. N-am dormit toată noaptea pentru că nu știam cum să scot, pentru că era foarte intens acel portocaliu. Sau aveam momente în care mergeam pe metrou și mă uitam, defect profesional, mă uitam la cliente și făceam formule în cap, cum aș schimba, ce aș face clientei respective. Nu știu, e ca și cum aș fi activat acel ochi al minții și cream culori. Despre asta e vorba atunci când pornești ceva din pasiune și tu nu doar aranjezi la păr, nu doar alegi culorile și faci niște baleiaje superbe, să mă ierte ascultătorii, cred că e greșit acest cuvânt, pentru că păi nu, am zis baleiaje și nu există cuvântul în limba română index, prin urmare nu are plural în limba română. Îmi place de mine că tot eu sunt autocorectul meu și gramar nații. Deci tu nu doar aranjezi la păr, nu doar citești, dar mai faci și sport. Pentru că știm așa, ai participat la diferite maratoane și începusei să povestești despre asta în începutul emisiunii. Primul maraton la 40 de ani și a ieșit pe locul 19. Da. Apoi, mi-am făcut temele, credeai că nu îmi notez. Apoi la 43 de ani în Paris.
cum a fost experiența din Paris, să te citez, ce metaforă frumoasă ai spus, 42 de kilometri de gânduri. Da. Care erau gândurile? Gândurile mele probabil ar fi fost altele, dar din păcate cu o lună înainte de maraton am început să mă antrenez 5 luni de zile pentru un maraton. Ajunsesem să alerg undeva la 400-450 de kilometri pe lună, cu un pace, am încercat să alerg în permanență cu un pace sub 5 pe minut pe kilometru. După care, cu o lună înainte, la o alergare, la kilometrul 5, din păcate n-am mai putut să pun piciorul jos. Am așteptat, am crezut că o să treacă, am luat o pauză, nu s-a întâmplat nimic, am apelat la diverse tipuri de medicină, la terapie cu ACE, shockwaves, nu mai știam ce să fac. Am primit așa o mică speranță la un moment dat, mi s-a spus că după 5 ședințe o să mă recuperez. Am căzut... Asta a fost înainte de a te duce la Paris. Da, înainte de a merge la Paris. Am mai avut într-adevăr niște... Tu în mod normal n-aveai ce să mai cauți la Paris. Da. Nu mai aveai voie. Da. A fost o interdicție totală. Da, a fost o interdicție, m-am izbit de nuuri, peste nuuri, de la toți medicii. Bine, un fel de lăsați-o pe nebună să-l găsească pe medicul care o să-i dea voie. Și bineînțeles că l-am găsit. Adică nu m-am lăsat. În momentul în care... În România? Da, în România. L-am găsit pe medicul... nu știu dacă pot să-i spun numele. Spune. Pe medicul Zorilă, domn doctor Zorilă. L-am găsit și în secunda 2 mi-a spus vin la mine la cabinet, ne uităm, vedem, facem remene. Adică s-a mișcat extraordinar de repede. Dar cum? Dintre toți atâția doctori, atâtea controale, toți au spus nu și unul singur da. Adică ce ți-a spus de fapt? Du-te și testează-ți reziliența? Eu m-am dus la dânsul, i-am explicat că am trecut și pe la osteopați. Unul dintre osteopați mi-a spus că am venit prea târziu pentru că aveam nevoie de cel puțin, nu știu, mai aveam până la maraton, când am ajuns la domn doctor Zorilă, mai aveam undeva la, cred că la o săptămână până la maraton. În momentul în care am intrat în cabinetul doctorului Zorilă, i-am spus, eu trebuie să alerg. Atât. M-am antrenat, eu am în 7 zile maraton. Mi s-a spus de foarte multe ori, renunță, Parisul nu pleacă nicăieri, o să fie și nu puteam să concep, adică n-am putut să accept acest lucru. Deși știai că nu o să poți alerga așa cum ai fi alergat dacă erai la nivelul maximum și nu... Da, pentru că cred că eram în urcare, pentru că înainte de a merge la maratonul din Paris, ultima mea competiție, un semi-maraton, 21 de kilometri, timpul meu a fost, eu zic că a fost unul foarte bun, 1 oră și 37 de minute pe 21 de kilometri, zic eu, la vârsta de 42 de ani, zic că e bine. Și atunci am zis, nu se poate. N-am putut să accept, am făcut... În schimb, am ales să merg la bazin. Nu știu, ceva... nu știu, m-am împins spre bazin. Era singurul mod și singurul sport care mi s-a permis să-l fac a fost înotul. Din păcate, mergeam în fiecare dimineață, mă trezeam la ora 5 și porneam spre bazin plângând. Adică și aveam, într-adevăr, de atunci apăruseră gândurile, ce mai caut eu? E clar, nu pot și punct. Bineînțeles, acest medic m-a pus așa un fel de pe repede înainte și mi-a spus că m-ar ajuta o anume terapie shockwaves. Am mers la această terapie și în primele 2 minute sunt niște unde electromagnetice. În primele 2 minute am leșinat de durere. Deci atunci a fost pentru mine momentul în care am zis stop, nu o să pot să alergi. Însă nu știu, tot nu m-am putut opri și am ajuns rațiunea și nu știu, mentalul și emoționalul s-au legat bine de tot atunci. Da, am ajuns în Paris și primul meu șoc a fost când mi-am luat kit-ul, pentru că la noi în România ți se dă
kit-ul care cuprinde tricoul de alergător și la final primești medalia de participant. În schimb, în Paris mi s-a spus, așteptam tricoul și mi s-a spus nu, tricoul de finisher îl ai dacă termini maratonul în 6 ore. Deci, în capul meu, atunci am înțeles ce rol au avut orele de matematică. În capul meu au început 42 împărțit la 6. Să calculez. Da, cam pace-ul cu care ar trebui să alerg. Adică în secunda 2 doar asta făceam. Și apoi mi-am spus, dar cum să alerg dacă eu nu pot să alerg 10 metri? Cum o să-i alerg? Dacă seara, în fiecare zi, făceam 15-16 km și seara nu mă mai puteam ține pe picioare. O lună înainte mă trezeam la ora 2 fix să-mi verific piciorul. Adică am zis, nu, n-am cum. Bineînțeles, acolo a urmat un test la cei de la o altă firmă. Așa m-a ajutat un tehnician și acela mi-a spus la fel, să renunț. Tot n-am renunțat. Și bineînțeles... Și te-ai dus la Paris. Și m-am așezat și la start. Măi, da, 42 de kilometri, adică în condițiile în care cu o seară în urmă picai. Cu o seară în urmă m-am așezat, acum îmi aduc aminte. Bănuiesc că ai alergat ușor, da? Nu, adică... n-am mai făcut. O lună de zile n-am mai alergat, am făcut doar bazin. Ok. Deci nu ai testat deloc... Testul acestui, să spunem, tehnician, ortoped, a fost să alerg pe un pace destul de scăzut. 8 secunde atât am putut să alerg și n-am mai putut pune piciorul jos. Era vorba de un edem pe tendon, da. Și era extrem de inflamată o maleola internă. În momentul în care am ajuns seara în cameră, din nou am plâns și am spus, nu se poate, nu-i corect, nu se poate, nu-i corect. Și bineînțeles mi-am pregătit toate lucrurile, benzile, știam clar ce trebuie să fac, pentru că am zis dimineața mă voi trezi la 5. Dimineața asta a fost șocul cel mai mare. Dimineața când m-am trezit n-am mai putut să stau în picioare. A fost cel mai mare șoc pentru mine, pentru că am zis gata, asta e finalul. M-am așezat înapoi în pat și după jumătate de oră m-am îmbrăcat, m-am pregătit. O chestie așa amuzantă pe coridorul hotelului. Erau 2 fete și ele participante la maraton și pentru că eu, la unul din antrenamente unde am alergat 42 de kilometri pe o temperatură de peste 28 de grade, în parc la noi, în parcul Liore, era extrem de cald, plus că am făcut slalom printre oameni, că era destul de aglomerat. Am scos undeva la 3 ore 48 și am spus clar, pot 3 ore jumate. Și pe numărul meu scria numele meu, Amelie, și 3 ore jumate. Și când am ieșit, eu arătam, eram leșinată pentru că mi-a fost rău, nu puteam să stau, aveam o pungă în buzunar, nu puteam să stau pe picioare. Și domnișoarele vesele mergeau la alergat și mă uitasem la tricoul lor și la număr și scria 3 ore jumate. Bineînțeles, în secunda 2 mi-am închis geaca pentru că, da, mi-a fost rușine. Am zis, da, cred că oricine m-ar vedea ar zice, ce leșinat asta niciodată, 3 ore jumate. Auzi, dar unde erau atunci scriitorii și operele filozofice? Care era filozofia? Chiar, uite, din atâtea cărți citite. Filozofia tocmai aici. Mie îmi place foarte mult filozofia budistă. Adică am luat-o așa, nimic nu e întâmplător. E o lecție pe care a trebuit să o învăț. Care a fost lecția? Uite, o să spun, citisem un citat a unui mare atlet și la un moment dat scria acolo că 1% este partea fizică într-un maraton și 99% psihic. Și am zis, da, zic, te culci și nu știu ce, dar tu ai un psihic super puternic și a doua zi alergi 42 de kilometri. Nu cred. Deci nu am crezut. Deci astăzi cred. Și de multe ori mulți se întreabă, păi uite, X, Y, nu se antrenează, dar totuși poate să alerge. Da, pentru că are un psihic foarte puternic, adică nu constă în... Și bineînțeles să ai și o zi bună și forța necesară. Pot să spun că asta a fost ce m-a împins mai departe.
Și am spus așa, am așez la start, convinsă că nu o să pot. Am zis măcar 100 de metri să nu încurc pe nimeni și am pornit. Bineînțeles că cred că am fugit 10 metri, pentru că după 10 metri nu am mai putut să calc pe picior și am început să umblu. Și apropo și ai mers, adică... Da, am umblat și în creierașul meu era așa. Erau două voci. Ieși afară, nu poți, să-ți fie rușine. Ce cauți aici? Cealaltă voce, dar de ce să renunți? Păi nu, pentru asta te-ai antrenat? Și am mers pe aceste voci, însă mi-am adus aminte la un moment dat de un antrenament în care am spus că ultimii 5 kilometri îi voi face într-un pace foarte scăzut pentru a savura Parisul. Și am zis, ia imaginează-ți că ăștia sunt ultimii 5 kilometri și savurează Parisul. Și am pornit. Superb! Și am pornit și că m-a întrebat ce m-a împins mai departe. La un moment dat, apropo, ca să vezi așa mentalitatea noastră, de asta aș încerca să le spun tuturor că atunci când vedeți aceste competiții de alergare, ieșiți în stradă și încurajați. Nu pot să spun, atunci când am alergat era tot Parisul, cred, în stradă. Nu pot să spun cât a contat și nu știu, cred că îi mulțumesc din suflet doamnei care la un moment dat... O doamnă de pe margine? Da, eram la kilometru 10, îmi venea să plâng. Nu neapărat, de durere sau de supărare, de emoție, durerea, de frustrare, toate adunate? Am și o problemă în zona, pentru că am o hernie pe L5, L6, pe lombari, plus că ca să mă tot întreabă lumea, cam cât este durerea ta la finalul unei curse? Pot să spun că în zona pelvisului, șolduri, bazin, durerea mea nu este de la 1 la 10, este 15. Deci este o durere cruntă. Am rămas odată pe bancă, înțepenită în parc. Da. Mi-a fost teamă să rog pe cineva să mă ajute să mă ridic. Cam așa este. Da, în continuare. Așa, și ce ți-a zis doamna? Deci, doamna... Nu că te grăbesc, dar să știi că s-au dus 40 de minute din emisiune și trebuie să luăm și o pauză muzicală și vreau să-ți citesc un mesaj frumos care a venit de la un ascultător. Deci, doamna de pe margine, pariziancă. Deci, o pariziancă de vârstă... cam 50 de ani, da, mi-aduc aminte. Cochet, așa cum sunt franțuzoaicele? Plăcut, așa, și cum îmi place mie să spun cu vorba franțuzească, așa dulce, limba lui Voltaire. M-a prins de mână, deci îmi venea, era un moment critic pentru mine. Venea să plâng, să mă arunc pe jos, nu de durere, de neputință. Și m-a prins și mi-a spus așa, m-a atins ușor și mi-a spus: bravo, madame, curaj, madame. Deci în acel moment am zis, pot. Și am început să alerg. Deci până la kilometru 10 kilometri... Ai mers? Și... Da, într-o oră 40, eu nu am știut la ce kilometru sunt, nu mă uit niciodată la ceas, nu m-a interesat nimic și au mai fost un moment, la kilometru 24, la fel, nu știam unde sunt, am rugat să mi se prepare o băutură dacă ajung, când eram bine, am rugat, dacă ajung la kilometru 21. Și la un moment dat am auzit în spatele meu, Amelie, Doamne, zic, numele ăsta în Paris e foarte des întâlnit. Zic, nu fi despre mine. Normal. Și am simțit că mă prinde cineva de mână. Doamne, Dumnezeule, cine aleargă cu mine, ce mă prinde de mână? Și când m-am întors, da, era într-adevăr soțul meu, mi-a adusese băutura respectivă, pe care am cerut-o la kilometru 21 și m-am întors și am zis, păi ți-am spus la kilometru 21, ce faci aici? A zis, Doamne, ești la 24. Adică nici măcar nu consumasem geluri, pentru că n-am știut. Madame, felicitări, spune și ascultătorul aici. Mulțumesc. Felicitări, Amelia, ești minunată. Mesdames et messieurs, ne întoarcem în câteva momente, că n-am mai apucat să luăm nici pauză. Este ultima pauză muzicală din această seară. Ne întoarcem într-un minut și jumătate, zic eu, care un pic mai mult această melodie. Ne întoarcem cu Amelia. Nu uitați, ne scrieți pe WhatsApp la 0722 30 4000.
întoarcem ușor, ușor. Payback, zice aici. Suntem în stare de radio cu Amelia. Amélie, cum spuneau francezii când a alergat la maraton 42 de kilometri, dintre care primii 10 i-a mers ca atât mai putea. Și iată ce încurajare frumoasă de pe margine și de la soț, care a venit să-i aducă băutura nu la kilometru 21, ci la 24, deci nici nu te așteptai, nici nu te gândeai că mersese sau alergase și atât. Mulțumim tare mult. Spunea Dali o chestie foarte mișto, tot de la tine am reținut-o, să nu ne fie teamă de perfecționism, exact. Pentru că oricum nu-l atingem niciodată. Exact. Cum te împaci tu cu asta, tu însăți, fiind o perfecționistă? Am început să văd perfecționismul un pic diferit. Atunci când... În primul rând să ți-l accepti. Da. Ar putea fi trecut atât ca defect, dar și calitate. De ce spun asta? Pentru că dacă o să înțelegi un pic diferit perfecționismul, o să vezi că nu e un defect. Atunci când te pui în, nu știu, situația să faci un lucru, eu îl văd, dacă îmi place acel lucru și am ales să fac acel lucru, consider că trebuie să dau tot ce e mai bun din mine, să mă implic total în acel lucru, da? Da, dar când ești perfecționist nu e doar despre tine și am cunoscut și eu în viața mea oameni perfecționiști care sunt atenți la fiecare detaliu, până și la o pată neagră așa de pe Adidas. Deci, da, așa cum este. faci Da, cu cei din jur? Pentru că aici e de fapt munca, știi? Hai să-ți spun o chestie, asta nu este neapărat legată de perfecționism. Ei, mă rog, nu intrăm... Este de critică legată. Și eu cred, și eu am această chestie critică. Sunt o persoană foarte critică. Bine, lumea spune că mi se trage de la zodie, că sunt fecioară, dar sunt critică în primul rând cu mine și apoi cu ceilalți. Dar atunci când tu știi să-ți prezinți nevoile într-un mod asertiv și foarte clar, atunci... oarecum, persoanele care te respectă și, nu știu, și te iubesc, eu spun că învață nevoile tale. Și inclusiv când vine vorba de limbaj, eu am un limbaj foarte deschis, adică pun foarte mult accent pe detalii când comunic. Cine te respectă este atent la ce comunici. Da. Și atunci... Deci, perfecționismul ăsta se poate trăi cu el? Dacă... Foarte bine. Da. Se poate trăi foarte bine cu el. Știm că trăiește soțul tău cu tine de cât 20 de ani, cred. Deci dacă poate, el... Nu, că el este mai perfecționist. Ok. Deci, poate și mai mult. Surprinzător atunci. Sper că ne ascultă în seara asta, să vă felicit, nu de alta, pentru căsnicia longevivă. Știu că Audrey Hepburn este idealul tău de femeie în viață. Care sunt principiile sau valorile care te ghidează atât în viața personală cât și în cea profesională? În primul rând, e chestia asta, că spunem că noi oamenii ne naștem idealiști și murim cinici. Mie îmi place să spun că m-am născut idealistă și vreau să mor la fel. Nu știu, e adevărat, nu este ușor și uneori chiar ne este foarte greu să rămâi, nu știu, să-ți păstrezi verticalitatea. Până la urmă, etici, principii avem toți. Moral suntem mai puțin pentru că nu prea reușim în permanență să punem în practică toate aceste principii. Doar că cu puțin exercițiu, câte puțin în fiecare zi. Bine, asta nu înseamnă că o să-ți iasă totul perfect. Adică nu o să-ți iasă și o să ai și tu momente în care o să mai greșești, o să te mai potignești de diverse e, până la urmă, provocări de ale vieții. Până la urmă, din experiențele astea învățăm. Și asta spun că în momentul în care ești etic, îți cunoști foarte bine principiile, încerci să rămâi ancorat, să rămâi acolo, în permanență, să le pui într-un colțișor al tău și în permanență și să nu faci prea multe compromisuri. Pot să spun... Pentru că dacă știi că sunt niște principii sănătoase, să ții la ele. În momentul în care, dar spui de multe ori,
poate face un compromis pentru o perioadă scurtă. Însă, din experiența mea spun că orice compromis, inclusiv mă întrebai de perioada asta de antreprenoare, pot să spun că nu că regret, pentru că am învățat niște lucruri, faptul că am făcut niște compromisuri, da, păstrând lângă mine niște oameni care categoric nu aveau ce căuta lângă mine, pentru că nici valorile lor nu erau asemănătoare cu ale mele, nici dorințele, nici n-au putut să-mi înțeleagă conceptul. Te referi aici la angajații, Da. angajații pe care ai avut și acum iată-te singură într-un salon. Într-un salon în care mă simt minunat și pot să spun că în ziua respectivă am înțeles că a fost un compromis inutil și că mă descurc incredibil de bine singură, chiar mult mai bine, pentru că sunt extrem de relaxată. Și pot să spun asta fără a supăra. Foarte mulți stiliști spun, dar ești patron, nu știu, da, și eu m-am izbit de foarte mulți patroni care promit și zic și că o să facă și o să dreagă și nu fac nimic din ce spun. Doar că eu consider că nu am fost acel patron, așa, ca să dau un exemplu, oriunde mergeam, mi se puneau, de exemplu, pentru șuvițe, că știi și tu, așa, care arată ca o ciocolată împachetată. Da. Primeam niște staniol din ăsta pe care îl găsești să-l folosești la bucătărie. Da? Niciodată nu mi-am permis să comentez, niciodată nu mi-am permis să am pretenții, cu toate că aveam clienți. Păi, până la urmă, clienții ai ca să câștigi tu. Faptul că te-ai dus la pregătire și la cursuri, toți mergem la pregătire, o faci pentru tine, nu pentru patronul din salon sau pentru clientă. O faci pentru tine, pentru evoluția ta, pentru dezvoltarea ta. Și atunci nu poți să îi spui unui om că tu meriți niște lucruri pentru că ești special. Nu ești special cu nimic, pentru că ceea ce ai făcut tu fac mulți alții și o fac și mult mai bine. Adică să ne înțelegem, nu e tocmai așa cum văd unii lucrurile. Vezi, apropo de faptul, acum sunt perspective diferite, pentru că astăzi este foarte mult în discuție treaba asta, că angajații nu mai stau angajați dacă nu li se oferă tot ce simt ei că au nevoie, tot ce consideră ei că au nevoie, iar angajatorii consideră, dacă nu stai tu, mai vin alții, sau știi, Sincer, eu caut oameni. În momentul în care îi văd lângă mine, adică eu spun așa, din punct de vedere profesional, poți să te educi, adică poți să înveți să te duci la cursuri de perfecționare și așa, dar ca om, după o anumită vârstă, fie cu iertare, ai trecut de 18 ani, ești adult, nu știu, dacă nu ai ăia 7 ani de acasă, nu știi să respecti, nu știi să apreciezi. Pentru mine cea mai importantă, apropo, tocmai a venit o clientuță din Japonia și a spus că sunt cei mai umili și mai recunoscători oameni, că mulțumesc pentru orice. Tocmai despre asta vreau să spun. În momentul când tu, indiferent ce faci, nu auzi nici măcar o dată mulțumesc, un gram de recunoștință, păi atunci, sincer, adică, știi, când oferi cuiva prilejul de a-l pune în visul tău și oferi acele persoane, renunți tu la visul tău și la ce ți-ai propus tu la început de drum, plus că ți-ai investit o muncă de o viață, că nu e doar, știi, chiria aia pe care o plătești lunar, că ți-ai investit o muncă de o viață, da, pentru visul tău și tu îi faci cadou unui angajat și nu primești nimic decât plânsete și reproșuri și așa. Da, e lungă povestea, probabil ar fi multe de povestit. Le lăsăm poveștile astea extra emisiune. De ce? Pentru că mai avem fix 8 minute din această emisiune Ai carte, ai parte și trecem la întrebările flash. Nu o să le punem pe toate, astfel încât să avem timp, nu de alta, dar va trebui să închidem puțin după ora 21. Filmul și cartea preferate. Filmul preferat este Pe aripile vântului. Cartea preferată, sunt mai multe cărți preferate. Așa, hai zine două, uite. Îmi place José Saramago, îmi place Peștera. Și mai mult decât Teseu pentru orbire, pe care mi-ai adus-o mie în seara asta? Da, îți spun de ce îmi place mai mult, pentru că are legătură cu mitul peșterii la Platon și mi-a schimbat foarte mult viața. Ok. Și a doua carte? Și a doua carte mi-a plăcut foarte mult pentru că m-a ajutat și o să dau exemplu, Estetica Nicomahica lui Aristotel.
Și o carte care te-a emoționat atât de mult încât să plângi, că de emoționat sigur te-au mai emoționat altele. Cel care mă așteaptă. Farinur Sanie. Da. Un clasic preferat? Un clasic preferat, aș pune mai mulți. Aș pune Voltaire, Balzac, nu știu, adică mai mulți, francezi. Francez, evident, da, nu mă așteptam la altceva. Un contemporan preferat? Un contemporan preferat, îmi place José Saramago, bineînțeles, și Haruki Murakami. Român, avem? Român, nu citim. Nu, să știi că am citit și român, doar că... Poeți. Da. Prozatoarea Roxana Brănișteanu aici prezent. Am citit-o, da. Vezi? Trebuie să aduc eu aminte oamenilor. Hei, m-ați citit și pe mine. Nu, eu am citit, dacă tot ai spus că n-am citit scriitor român, am citit proză Roxana Brănișteanu, da. Cartea pe care o citești în prezent și o ai acum ori pe canapea la salon, ori acasă, pe noptieră. Nu, știi, acum citesc în paralel, pe e-reader citesc acasă, că mi este mult mai ușor, și citesc Emile Zola, La Paradisul Femeilor. Da, pe care urmează, sper, este curând să mă apuc de ea, abia aștept că am primit-o super frumoasă. Mi s-a zis că este genul meu, Emile Zola, și că o să-mi placă la nebunie cartea asta, exact asta, La Paradisul. Și cea de la salon? Cea de la salon mai citesc uneori Kundera. Și așa, citesc povestiri scurte pentru că în momentul în care intră clienta să pot să întrerup. Ok. Și o carte pe care ai citit-o de mai multe ori, se întâmplă asta? Să recitești cărți? O singură carte, dar nu pot să spun că am recitit-o, ci e Maestru și Margareta Nabokov. Am citit-o. Dar nu este, stai puțin, Maestru și Margareta. Nu este de Vladimir Nabokov. Nu, stai un pic. Lapsus, sorry, îmi cer scuze. Maestru și Margareta Bulgakov, așa, da, nu că încercam acum să-mi aduc aminte. Că știam că se termină în OV, așa, da, deci. Bulgakov, da, așa. În momentul am citit-o la un moment dat și, nu știu, m-am pierdut. Deci, apropo de cartea asta, toată lumea îmi zice, ori o să-ți placă, ori o să o urăști de moarte. Eu m-am Sper să-mi placă. Nu știu, eu m-am oprit și la un moment dat, nu știu de ce, am reluat cartea și am luat cartea și am început să citesc. Și mi se părea, stai puțin, asta știu, da. De unde? Și atunci mi-am dat seama și am știut și exact unde m-am oprit și am dus-o până la final și e minunată. Cel mai frumos oraș pe care l-ai vizitat? Parisul, bineînțeles. Cel mai mare hobby? Cel mai mare hobby sunt două, sportul și partea cu hairstyling-ul. Dacă nu era hairstyle și dacă nu era sportul, ce altceva ai fi făcut în viață? Tu, terminând facultatea de litere. Nu știu. Hop așa? Psihologie, da, categoric. Psihologie însemnând că te-ai fi făcut psihoterapeut? Ai fi ales o meserie în domeniul ăsta? Da. Ok. Aproape de oameni, în mod sigur. Principalul defect, principala calitate? Principalul defect... Hai, spunem ce mi-ai spus. Nu, principalul defect este că n-am nicio calitate, principala calitate este că n-am niciun defect. Da, bună asta. Să spun, eu spun că calitatea mea este altruismul, sunt altruistă, iar defectul meu este, sunt o persoană foarte critică. Ok. Cine sau ce te inspiră? Cine mă inspiră? În primul rând, ți-am zis, mă inspiră filozofia, toți filozofii, îmi plac stoicii foarte mult. Și cine mă inspiră? Mă inspiră întotdeauna din biografii, din tot. Deci am încercat să citesc cam tot ce a fost tradus la noi. Și mă inspiră fiecare luptă. Și aplici din filozofiile lor în viața proprie. Da, inclusiv am descoperit, apropo de asta, când am citit Tesla, Nikola Tesla, am descoperit o chestie. El nu putea să lase un lucru neterminat și spunea la un moment dat că atunci când a citit Balzac nu a putut să renunțe. Surpriză, am pățit și eu cu Balzac la fel, i-am citit toată opera și exact am observat după aceea că acest lucru am și eu. Apropo că și tu ziceai de maratonul Dostoevski, eu să spun că la mine e maratonul Emile Zola și nu prea îmi vine la tine e maraton franțuzi, orice ține de de France. Cea mai mare lecție pe care ai învățat-o
în viață, așa în câteva cuvinte scurt și rapid, bănuiesc că are legătură cu maratonul din Franța. Da, acolo. Adică asta este lecția, că devenim ceea ce gândim și dacă tu crezi că poți, dacă crezi că nu poți, nu poți. Frumos. Și încheiem, uite, cu un sfat pentru tinerii, generația de astăzi, care vrea să-și urmeze pasiunile, chiar dacă aceste pasiuni par a fi în domenii diferite și aparent incompatibile. Vorbim acum, iată ca exemplu tu, de la facultate de litere, hopul acesta către hairstyle, care înseamnă mult mai mult decât a aranja un păr și a alege niște culori. Le-aș spune să învețe să renunțe la sintagma nu pot. Asta este ce ar trebui să facă. Și cam aici vreau să spun că am ajuns la final de emisiune. Eu cu Amelia vorbesc foarte multe la Hair Story by Amelia, acolo pe Mântuleasa numărul 2, salonul unde și părul meu are o poveste, pentru că s-a schimbat foarte mult. E mai sănătos, mai des, îi spuneam și înainte de emisiune, și nu mai cade, da, arată chiar foarte bine, ceva ai făcut acolo, super. Și mă bucur că te-am întâlnit, îi mulțumim pe această cale soțului, că el a venit către mine și așa am ajuns să ne cunoaștem. Iar acum, pe final, vreau să le mulțumesc și celor de la Rami Spa, pentru că astăzi am avut parte de un masaj de relaxare care mă trimite direct în weekend relaxată, dar înainte de a intra în weekend, mâine seară, după cum știi, suntem la Books and Wine și, ce credeți, Amelia este printre oamenii care oferă voucher la salonul ei. Deci, pentru cine n-a ajuns încă pe Mântuleasa, poate merge acolo. Iar eu merg acum, fix acum, după ce închidem această emisiune, aici aproape pe Banu Manta, la colegii de la Drink Story, pentru că au pregătit o livrare specială pe care vă o prezint mâine seară la Books and Wine la Lente. Vă las în stare de radio. Amelia, îți mulțumim foarte mult. A fost eu îți mulțumesc mult, Roxana. o plăcere, ca de fiecare dată. Discuții literare, filozofice, ce vreți voi, și psihologice. Face psihologie cu voi, că a ales altceva în carieră. Vă las în stare de radio aici la Tananana. Să aveți seară excelentă și spor la citit. Noi ne auzim săptămâna viitoare, joi la ora 20, ca de fiecare dată. Și vă spuneam, pe 13 iunie este ultima emisiune. Seară faină, spor în toate! Ai carte, ai parte de Roxana Brănișteanu. În fiecare joi, de la 8 seara.